Bună! Aceasta este presimularea de la Baia Mare 2024. Este organizată de Facultatea de Medicină și Farmacie Iuliu Hațeganu din Cluj-Napoca. Astăzi vă voi explica cum anume trebuia gândită și rezolvată o astfel de simulare. Pe partea de chimie, vom începe cu prima grilă. Precizați afirmațiile corecte referitoare la enzime. Evident, pentru asta va trebui să ținem cont că orice afirmație corectă, dacă nu se referă la enzime, noi nu trebuie să o luăm în calcul. Așadar, vom citi fiecare răspuns. Amilazele catalizează hidroliza celulozei. Ei bine, amilazele se referă la amidon, nu la celuloză. Deci, A-ul nu are cum să fie corect. După aceea, lipazele catalizează hidroliza trigliceridelor. Ei bine, lipaze, avem lipide, asta înseamnă trigliceride. Deci da, lipazele, pentru că se referă la lipide, vor cataliza hidroliza trigliceridelor. Acest răspuns îl vom lua ca fiind corect. Mergem mai departe la C. Termolizina este o peptidază. Ce face termolizina? Undea o legătură peptidică. Lizina, da, spunând această legătură peptidică, da, putem spune că este o peptidază. Avem lizină și termolizină. Însă, termolizina nu scindează legătura peptidică a lizinelor, ci a valinei. Alcool dehidrogenaza catalizează oxidarea metanolului la acetaldehidă. Ei bine, aici trebuie să avem în vedere, în primul rând, faptul că din metanol nu are cum să iasă acetaldehidă și va ieși metanol sau formaldehidă. Ca acest răspuns să fie corect, noi trebuie să luăm în calcul, în primul rând, ca procesul să fie, într-adevăr, catalizat de alcool dehidrogenază și să ne uităm la alcool. Atât metanolul cât și etanolul pot fi metabolizate de corpul nostru sub acțiunea alcool dehidrogenazei. Însă, ca răspunsul să fie corect, trebuia să avem metanol cu formaldehidă sau etanol cu acetaldehidă. Deci nici acest răspuns nu va fi corect. Iar la E, sub acțiunea enzimelor din drojdea de bere, glucoza se transformă în etanol și dioxid de carbon, da, pentru că avem aici sacaronice cervise. Sacaronice cervise este o ciupercă care ce face? Catalizează practic acest proces. Deci este o enzimă. Glucoza se transformă în dioxid de carbon și etanol sub acțiunea acestei ciuperci, sacaronice cervise, și care de fapt este o enzimă. Mai departe, vom lua următoarea grilă, unde trebuie să spunem numărul de stereoizomer de configurație ai acidului 2,3-dihidroxibutandioic. Bineînțeles că cel mai important pas este să putem scrie acest acid 2,3-dihidroxibutandioic și să-l scriem corect, iar apoi să vedem atomii de carbon asimetrici pe care acesta îi are. Deci, scriem structura. Avem butandioic, 4 atomi de carbon, după care pe carbonul 2 și 3 vom pune două grupări hidroxil și completăm cu hidrogenul necesar. Așadar, putem observa că avem 2 atomi de carbon asimetrici, avem 2 atomi de carbon care au câte 4 substituenți diferiți, însă ei 2 atomi de carbon sunt identici, adică au aceiași substituenți. Având în vedere că sunt identici, noi vom avea și un plan de simetrie, iar acest plan de simetrie va rezulta într-o mezoformă. Deci noi putem să împăturim această structură în două și astfel se creează mezoformă. Având în vedere că cei 2 atomi de carbon asimetrici sunt identici, noi vom utiliza o altă formulă.
și anume vom avea 2 la n-1 ca formulă, 2 la n-1 însemnând 2 enantiomeri, în loc de 4 cât ar fi pentru cei 2 atomi de carbon asimetric. Plus o mezoformă, în total vom avea 3 stereoizomeri și răspunsul corect va fi D, 3 stereoizomeri. Mai departe, avem o problemă unde esterificăm 94 grame de fenol cu clorură de acetil ca să obținem acetat de fenil. Vom scrie reacția dintre fenol și clorura de acetil. Este o reacție de acilare, de esterificare. Fenol cu clorură de acetil va da acetat de fenil. Avem 100,8 grame de ester, care va fi cantitatea practică ce se obține, și 94 grame de fenol, cantitatea pe care o introducem. Așadar, ne vom folosi de aceste date, iar la final vedem randamentul. Masa fenolului va fi 77 plus 17, practic benzenul fiind 78, o să scad atomul de hidrogen unde substitui și o să fie 77 plus 17. După aceea, vedem și masa moleculară a esterului. Dar calculăm numărul de moli, cantitate supramasă molară, 94 pe 94, vom avea 1 mol de fenol. Mai departe, cantitatea de ester, la fel o avem, 100,8. Putem afla masa esterului, la fel de ușor. 77, cât este din benzen fără hidrogen, plus 2 atomi de oxigen, 32, plus 12, un atom de carbon și metilul 15. În total, va da 77 cu 32 cu 12 și cu 15, 136 grame. Calculăm și de aici numărul de moli. Vom împărți cantitatea 108,8 grame la masa moleculară, care este 136, și ne va da 0,8 moli. De aici, noi vom putea afla randamentul. Acești 0,8 moli sunt practici, pentru că e cantitatea ce se obține. Randamentul va fi cantitate practică supra cantitate teoretică ori 100, adică randamentul va fi 0,8, supra 0,1 supra 1, da, ori 100, care e 80%. Și aceasta este problema cu răspunsul C. Mai departe, da, după ce trecem teoretic-practic, așa o să ținem minte mult mai bine partea aceasta. Dacă considerăm că ceea ce se obține e practic pur, da, atunci o să avem cei 3P, practic pur, atunci când ne referim la produs, iar cantitatea teoretică va fi impură, deci atunci când ne referim la reactanți, ne vom referi la cantitate teoretică și impură. Deci în stânga avem reactanți teoretic, da, impuri, și în dreapta produși practic și puri. Bun. Mai departe, vom merge la următoarea grilă de teorie, unde trebuie să precizăm afirmațiile corecte. E foarte important să vedem că avem de citit ce este corect. Mergem pe prima grilă. Acidul acetic se dizolvă în apă ca urmare a stabilirii de legături de hidrogen. Ei bine, acidul acetic conține o grupare carboxil. Această grupare carboxil este polară.
automat va realiza acel hidroxil, va realiza legături de hidrogen cu apa, aceste legături de hidrogen, ducând la o solubilitate mult mai mare, da? Putem spune despre acidul acetic că este chiar miscibil cu apa și se va dizolva în orice proporție. După aceea, acetatul de sodiu este solubil în apă. Cine este acetatul de sodiu? Acetatul de sodiu este o sare și nu orice sare, o sare ce utilizează un metal alcalin. Automat va fi o sare solubilă în apă, deci și răspunsul B este corect. Acidul oleic este un acid gras saturat. Ei bine, nu-i saturat, e nesaturat și avem o legătură dublă în structura acestuia. La D, acidul linoleic este un acid gras nesaturat. Așa este. Linoleicul este un acid gras nesaturat. Linoleicul conține două legături duble, da? Deci vom avea două legături pi carbon-carbon, iar apoi să nu uităm și de linolenic, care are trei legături pi, adică trei legături carbon-carbon. Deci și acest răspuns este corect. Linoleicul este un acid gras nesaturat. Are 18 atomi de carbon și o dublă legătură. Apoi, la E, acidul glicolic este o moleculă chirală. Ce este acidul glicolic? După denumire, dacă ne gândim la glicol, care are 2 atomi de carbon, un acid glicolic automat va avea o grupare CH2OH și o grupare carboxil. Dacă scriem această structură, vom vedea că nu avem niciun carbon asimetric. Deci, practic, trebuie doar să scriem structura, să știm cine este acidul glicolic ca să putem analiza grila respectivă. Deci CH2OH, COOH, nu avem niciun carbon asimetric, avem un CH2 și un OH, deci nu are 4 substituenți diferiți, ceea ce înseamnă că automat nu vom avea acolo o moleculă chirală. Mai departe, la următoarea grilă trebuie să precizăm care produși pot fi, care compuși pot fi produși de condensare crotonică. Ce vom face aici? Vom lua fiecare răspuns și îl vom analiza. Ei bine, aldehida crotonică, trebuie să vedem cine este aldehida crotonică, să o scriem. Aldehida crotonică este cel mai simplu compus de autocondensare, etanal plus etanal. Așadar, vom lega două molecule de etanal crotonic și va da aldehida crotonică. Evident, e produs de condensare, așadar vom încercui acest răspuns ca fiind corect. După aceea, vom merge la următorul, la B. Va trebui să scriem structura 4-metil-3-penten-2-onă, deci întâi punem 5 atomi de carbon, după care pun pe carbonul 2 o grupare ceto, pe carbonul 4 un metil, pun și dubla legătură și obțin compusul. Din cine poate să se fi format? Pot observa că am o moleculă de acetonă la componentă metilenică și o acetonă care este componentă carbonilică, deci am acetonă plus acetonă. Pot să delimitez, practic, acolo unde e dubla legătură, acolo este o moleculă, iar lângă pot să delimitez și cea de-a doua moleculă, deci acest răspuns este corect și pot să îl subliniez ca fiind răspuns corect. După aceea, la ce? 2-vinil-benzaldehidă. Ei bine, aici, dacă o să scriem radicalul vinil legat de o benzaldehidă, o să vedem că avea o condensare, da, să avem o condensare
crotonică, dar nu putem să obținem acest compus în felul acesta, pentru că ne lipsesc acolo niște carboni, să zic așa, pentru a fi o condensare crotonică. Mai departe, dacă mă uit la D, unde avem 3-fenil-3-hidroxi propanal, nici măcar nu ar trebui să o luăm în calcul, pentru că nu e o condensare crotonică, pentru că gruparea hidroxi mi-arată clar o condensare aldolică. Pentru o condensare crotonică nu avem gruparea hidroxi, deci eliminăm și D-ul. Iar benzilidinocetona este acea condensare pe care o tot întâlnim noi în grile. Deci, de la benzaldehidă cu aceton obținem benzilidenacetona, este o condensare crotonică, deci putem obține și E-ul ca fiind răspuns corect. Mai departe avem o problemă. Această problemă este puțin mai dificilă, nu din punct de vedere al chimiei, cât a elaborării rezolvării. Rezolvarea este destul de mare. Este o grilă asemănătoare cu ce aveți la capitolul zaharide în cartea de grile. Au schimbat doar cantitatea de celuloză introdusă. Ne vom ajuta de concentrația respectivă de acid azotic ca să aflăm masa de amestec sulfonitric și, bineînțeles, vom începe cu datele problemei și anume cantitatea de celuloză. Ni se dă procentul de azot, deci nu știm dacă este mononitroderivat, dinitroderivat, trinitroderivat. Practic, 1944 de kilograme de celuloză, unde masa celulozei este 162, practic putem obține masa celulozei, da, pornind de la glucoză. Pentru că noi condensăm molecule de glucoză, eliminăm câte o moleculă de apă și obținem masa celulozei. Așa reținem cel mai ușor masa celulozei, gândindu-ne la glucoză și eliminând o moleculă de apă. Calculăm numărul de moli, astfel obținem 12 kmol de celuloză, kilomoli pe care îi vom utiliza ulterior. Acum, cum pot scrie celuloza? O pot scrie ca formulă C6H10 oxigen 5 sau o pot scrie desfășurat ca să mă ajute să văd mai ușor cum reacționez cu acid azotic această celuloză și ce obțin. Așadar, C6H10O5 este formula celulozei, însă noi o putem scrie sub formă de C6H7, oxigen 2, OH de 3 ori. Practic vom lua gruparea hidroxil de 3 ori, acea grupare hidroxil ce intră în reacție. Pentru nitroderivat, da, eu pot să fac o reacție sau să scriu o formulă generală în care voi avea C6H7, oxigen 2, voi lua gruparea nitro ONO2 care se formează de X ori, opusul va fi evident 3-X. Dacă eu am o grupare mononitroderivat, o să am 2 de hidroxil, dacă am 2 de nitro, o să am 1 de hidroxil sau dacă am 3 de nitro, nu o să mai am deloc hidroxil. Masa acestui compus, după această structură, va fi 162 plus 45X. Am calculat-o eu înainte, să nu mai stau acum să o calculez. Deci toată această structură are masa moleculară 162 plus 45. Pentru a afla dacă am mononitro, dinitro sau trinitroderivat, aplic regula de 3 simple, deci într-o 100% eu am 10% azot. În masa mea 162 plus 45X voi avea după aceea 14X. Deci voi avea un atom de azot înmulțit cu X, deci voi avea 14X azot. De aici îl voi afla făcând produsul pe diagonală. 1400 sau 14X ori 100 egal cu 10 pe lângă
162 plus 45x. De aici îl pot afla pe x și x-ul va fi 1,7, de asemenea l-am calculat înainte eu. 1,7 nu este nici 1, nici 2, deci practic o să am un amestec de mononitroderivat și dinitroderivat. Este între 1 și 2 o să am amestec de mononitroderivat și dinitroderivat. Dacă ar fi fost între 2 și 3, aș fi avut dinitroderivat și trinitroderivat ca amestec. Mai departe, fiind aceste valori, da, le și notez, 1 mai mic decât 1,7 și 2 mai mare decât 1,7, să știm că avem amestecul de mononitroderivat și dinitroderivat, trebuie să vedem masele moleculare a unui mononitroderivat și al dinitroderivatului. Bineînțeles, mononitroderivat de celuloză și dinitroceluloză. Voi avea o singură grupare și OH hidroxil de 2 ori, masa e 207, calculată de mine anterior, iar pentru C6H7 oxigen 2 de 2 ori și OH o singură dată, masa va fi 252. Practic, eu total introdus am 12 kmol de celuloză. Reacționez celuloza aceasta cu acid azotic și o parte îmi va da mononitroderivat, iar cealaltă parte îmi va da dinitroderivat. Cum scriu asta matematic? Dacă am 12 kmol introdus, Y voi avea mononitroderivat, adică, Y kilomol, Y mol, și 12 minus Y va fi dinitroderivat. Pot să scriu acest lucru matematic așa cum am făcut mai sus. De-aia am și schimbat cu Y ca să nu fie tot X și să vă inducă în eroare. Voi pune acest lucru sub formă matematică cu regula de 3 simple. În 100% eu am 10% azot. În 207Y plus 252, bineînțeles diferența 12 minus Y, voi avea puncte, în primul voi avea 14 azot, pentru că am o singură grupare nitro, iar în a doua voi avea 2 ori azot, deci o să am 28 ori 12 minus Y azot. Deci scriu pentru mononitroderivat că am 14Y la 207Y plus 28 pe lângă 12 minus Y pentru dinitroderivat. De aici, bineînțeles, puteți opri înregistrarea și să vă verificați la fiecare pas ca să fie mai clar. De asemenea, egalăm, facem produsul pe diagonală, 10 pe lângă 27, 207Y plus 252 pe lângă 12 minus Y va fi 100 pe lângă 14Y plus 28 pe lângă 12 minus Y, iar din tot calculul acesta, simplific întâi 10 cu un 0 din partea și ca să nu-l scriem pe Y direct, o să-l și calculăm. Practic, vom avea 207Y plus 3024 minus 252Y egal cu 10 pe lângă 14Y plus 336 minus 28Y. După care, bineînțeles că dezvolt și scap de toate parantezele, minus 45Y plus 3024 va fi egal cu 140Y plus 3360 minus 280Y, minus 95Y va fi minus 336, bineînțeles că o să scap de semne și pe Y îl voi afla și voi scrie că e 3,5368. Recomandarea mea este să luați toate decimalele sau cât de multe decimale puteți ca să vă dea răspunsul cât mai exact.
My molecule de acid azotic și 12 minus Y ori 2 molecule de acid azotic pentru a obține dinitroderivatul. Dacă înlocuim, că acum îl știm pe Y, o să avem 3,5368 pentru mono plus 12 ori 2 va fi 24 minus Y ori 2 va fi 3,5368 ori 2, adică 7,0736. Obținem un amestec de 20,4632 kilomoli de acid azotic. Mai departe, dacă mulțim acești kilomoli cu masa acidului azotic, evident voi obține cantitatea de substanță utilizată, iar pentru că eu am nevoie de masa de soluție, voi aplica concentrație. 30 pe 100 va fi 1289,1816 supra ms, ne va da o masă de soluție egală cu 4297,27, puțin aproximată față de rezultatul pe care ei îl dau, rezultatul lor fiind 4297,26. Este foarte apropiat, deci răspunsul corect este C. Această problemă poate să creeze dificultăți, așa că vreau să puneți pauză și să luați bucățică cu bucățică această rezolvare până o înțelegeți. Lăsați-mi un comentariu dacă cumva nu ați înțeles și vă mai explica alte probleme asemănătoare. Cu atenție, poate fi dificilă la calcule, chiar dacă raționamentul pare simplu, vă puteți încurca oricând la calcule. Mult spor să aveți la rezolvat! Mai departe vom continua cu grilele de teorie. De asemenea, trebuie să precizăm afirmațiile corecte. În această simulare, numai cu afirmații corecte am avut, fără nicio grilă cu afirmație falsă. Hidrocarburile conțin în moleculă carbon, hidrogen și alte elemente organogene. Nu. Hidrocarburile conțin doar carbon și hidrogen, deci grila A nu este corectă. În molecula de uree, atomul de carbon este secundar, avem urea, carbonul nu este legat de alt atom de carbon, deci avem nular. Nici B-ul nu este corect. Mai departe, la C, după modul în care se leagă atomii de carbon între ei, catenele hidrocarbonate pot fi saturate, nesaturate sau aromatice, este clasificarea clasică, e corect. Reprezentarea grafică a formulelor structurale ale substanțelor organice este posibilă utilizând formule Lewis. Putem să reprezentăm grafic cu formule Lewis, practic cu puncticele, cu liniuțe, formulă restrânsă, formulă desfășurată, toate sunt reprezentări grafice. Grupa carboxil este o grupă funcțională eterogenă. Ei bine, heterogen înseamnă că avem două elemente diferite legate între ele, deci avem legătură carbon-oxigen, care sunt practic elemente diferite, deci E-ul este corect, răspuns corect. Mai departe, precizați afirmațiile corecte. Acidul citric prezintă izomerie optică. Pentru a rezolva această grilă, practic trebuie să știm care este acidul citric. Vom scrie acidul citric, da, este un acid carboxilic, este un acid tricarboxilic și îi vom desena structura pentru a vedea exact cum arată. Deci, vom începe și vom scrie o grupare carboxil, un CH2, după aia iar o să legăm o grupare carboxil și o grupare hidroxil, încă un CH2 și o grupare carboxil, deci completăm cu atomii de hidrogen să fie totul corect. Practic, nu o să avem un atom de carbon asimetric pentru că avem două părți identice. CH2COH, da? Și în stânga și în dreapta sunt identice, deci nu avem atom de carbon asimetric, așadar A-ul nu va fi corect, acidul citric nu are izomerie optică. Reacția acidului salicilic cu acidul acetic este reversibilă. Ei bine, acidul salicilic nu reacționează cu acizii carboxilici. Chiar dacă am fi tentat să spunem că
O reacție reversibilă este o reacție de esterificare dintre un alcool și un acid, da, însă avem OH fenolic, iar cu acizi carboxilici, fenolii nu reacționează. Putem scrie că fenolii nu reacționează cu acizii carboxilici, dar ar fi cumva restrâns, deci cu acid acetic dacă scriem e restrâns, așa că mai bine scriu la general și mă refer doar la reacția generală, unde spun că fenolii nu reacționează cu acizii carboxilici, punct. Deci, răspunsul acesta este greșit. Mai apoi, la C, ne zice că palmitatul de potasiu este un săpun moale, știm că săpunul de sodiu este solid, săpunul de potasiu este lichid, deci da, va fi un săpun moale. Sulfații acizi de alchil sunt detergenți anionici și conțin 48 de grame de oxigen. Pentru a nu greși această grilă, trebuie să știm cât, sau mai bine zis, da, câți atomi de oxigen are un sulfat. Sulfatul este SO4, deci va avea 4 atomi de oxigen, pe când sulfitul va avea 3 atomi de oxigen. 14 și 64, deci noi nu o să avem 48 de grame într-un sulfat, ci mai mult. După aceea, vom lua ca fiind greșită această grilă. La E, N-metil-acetamida e un derivat funcțional al acidului etanoic. Hai să vedem cum scriem această amidă. CH3COON și de N legăm un metil. Dacă hidrolizez această amidă, voi obține acid acetic și amina corespunzătoare, deci acest răspuns este corect. N-metilacetamida e un derivat funcțional al acidului etanoic. Mai departe, avem o condensare aldolică bimoleculară a unei aldehide și rezultă un compus organic cu formula C6H12 oxigen. Dacă e C6 și fiind autocondensare, automat am două molecule, două aldehide. Și poate să fie doar propanalul, propanal plus propanal, da, condensez și obțin C6H12 oxigen 2. Ei bine, compusul este izomer cu acetona. Compusul va fi izomer cu acetona, bineînțeles. După aceea, compusul A este acetaldehida. Am zis clar că nu are cum să fie acetaldehida, pentru că, da, are 3 atomi de carbon, după care compusul B se numește 4-hidroxihexanal. Haideți să scriem să vedem cine este acest compus. În primul rând, n-are cum să fie doar 4-hidroxihexanal, că eu am și un metil acolo, deci răspunsul C este greșit. Deci îl vom tăia, după care la următorul subpunct, compusul B reacționează cu reactivul Tollens. Ei bine, vom avea gruparea carbonil la un capăt, ceea ce înseamnă că va reacționa cu Tollens. Aldehidele reacționează cu reactivul Tollens. După care, compusul B are 2 atomi de carbon asimetrici, avem și la metil și la hidroxil atom de carbon asimetric. Pentru grila următoare, vom face referire la zaharide și va trebui să alegem afirmațiile corecte. A. Deci fructoza este reduce reactivul Tollens la oxicupros. Fructoza nu se oxidează, deci A-ul pică la B. Deglucoza reduce reactivul Selling, da, pentru că glucozele se oxidează, deci B-ul este corect. Așa că îl vom lua ca fiind corect. După care, la C, zaharoza conține o legătură eterică. Ei bine, pentru a vedea legătura eterică, da, trebuie să scriem, să ne gândim în primul rând cu cine se leagă.
La zaharoză avem eterică dicarbonilică, nu monocarbonilică. Deci o să luăm gruparea OH-ul glicozidic de la glucoză cu OH-ul glicozidic de la fructoză. Dicarbonilic, deci pică deoarece nu e monocarbonilică. Mai departe, pentru a vedea în ce raport reacționează celobioza cu sodiul metalic, cel mai simplu este să desenăm o celobioză, dar mai exact o să o pun aici ca structură pentru a o vedea mult mai frumos desenată. Celobioza, practic, da, are 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grupări hidroxil libere, deci va putea reacționa într-un raport de 1 la 8 cu sodiu. De aceea este bine să știm să scriem o dizaharidă, să știm să scriem orice celobioză, maltoză și așa mai departe, dar și zaharoza, pentru că acolo e puțin diferit. La D, D-riboza este o pentoză, da, intră în alcătuirea acizilor nucleici, acolo la ADN, RNA avem noi treabă cu riboza. La 46, din nou, ne cer afirmațiile referitoare la o soluție apoasă de metilamină, deci este o bază slabă. Scriem totuși formula pentru a vedea numărul de mol, știm concentrația molară și volumul. Din bază slab, oricum, nu o să aplicăm concentrația molară egală cu concentrația ionilor hidroniu, deci nu putem spune că pH-ul este 1 pentru această soluție, pentru că nu se aplică această formulă cu concentrația molară egal cu concentrația ionilor, ci doar în cazul bazelor tari și acizilor tari. Așadar, fiind metilamină, fiind o bază slabă, nu o să putem spune că soluția are pH 1, deci, practic, nu o să luăm în calcul aur. După care, soluția conține specii ionice majoritare de H2- și hidroniu. Ei bine, trebuie să vedem cine primește, cine cedează. Categoric amina este bază, deci apa va ceda, va protona amina respectivă. Așadar, nu avem cum să scriem CH3NH2 cu minus, și mai degrabă, primind un proton, amina noastră se transformă în CH3, NH3 cu plus și OH cu minus. Deci și B-ul este greșit. La C, unde soluția consumă pentru neutralizare completă 100 de mililitri de soluție de acid clorhidric 0,2 molar, aflăm numărul de mol de acid clorhidric, vedem că este identic cu numărul de mol de amină, deci considerăm că se neutralizează. La adăugare de acid clorhidric putem scrie și reacția în care pur și simplu protonăm sau putem să scrie ionii și separați. C-ul este corect. La D, adăugarea 0,6 grame de acid acetic rezultă o soluție cu pH acid. Putem să vedem numărul de mol de acid acetic. Vom calcula 0,6 grame este cantitatea, masa moleculară a acidului acetic va fi 60, deci numărul de moli va fi 0,01. Ei bine, 0,01 e mai puțin decât 0,02. Este în cantitate mai mică acidul, soluția mea va rămâne bazică. Va rămâne exces de bază, deci nu voi avea pH activ. Nici D-ul, deci nu este corect. La E, soluția conduce curentul electric. Este o soluție cu o mină care ionizează, deci va conduce curentul electric. Mai departe, la 47, la fel avem afirmațiile referitoare la tripeptide. Lis, la Laval sunt aminoacizii noștri și vedem primul aspect. La hidroliza completă a unui mol se consumă 2 mol de apă. Ei bine, o să facem o regulă. Numărul de molecule de apă va fi egal cu numărul moleculelor
de aminoacizi, de fapt, nu neapărat moli, mai bine zis, înlocuiesc cu N ca să nu inducă în eroare. Avem un număr de molecule de apă, practic, care va fi egal cu numărul de aminoacizi minus 1. Dacă eu am 3 aminoacizi, atunci 3 minus 1 o să am 2 ape. Dacă am 5 aminoacizi, 5 minus 1 o să am 4 ape și tot așa. Deci, răspunsul corect este A. Deci A este răspuns corect, pentru că la un mol de tripeptid avem 2 mol de apă. După aceea, dacă luăm în calcul structura tripeptidei, val este C-terminal, lis este N-terminal. Deci, valina nu o să fie N-terminal, deci D-ul nu este corect. Mai departe, la C. Tripeptida are caracter amfoter, da, un aminoacid are caracter amfoter, o tripeptidă are caracter amfoter, da, nu își pierde caracterul amfoter din punctul ăsta de vedere. Bun. După aceea, dacă mergem mai departe la D, unde ne zice că prin condensarea tripeptidei cu glicină, raport molar de 1 la 1 se pot forma 3 tetrapeptide izomere, ei bine, aici în două grupuri NH2, putem să scriem glilis și glilis 2, asta pentru că odată se leagă de un azot, odată se leagă de celălalt azot. Și după aceea putem să punem glicina la final și o să vină valgli. De aceea o să se formeze 4 tetrapeptide izomere datorită lizinei care are două grupări NH2. După aceea, dacă luăm mai departe eul, trebuie să vedem ce zice tripeptida. Formează prin hidroliză sub acțiunea tripsinei, lizil, alanil și valină. Ei bine, tripsina, da, nu va hidroliza legătura cu valină. Tripsina se va duce la lizină și termolizina se va duce la valină. Deci sunt inversate, ca să zic așa, de aceea eul nu este corect. Pentru a rupe valina avem nevoie de termolizină și pentru a rupe lizina avem nevoie de tripsină. Eul nu va fi răspuns corect aici. La 48, unde etilamina reacționează cu mai mulți compuși, etilamina este o amină, da? Și trebuie să vedem cu cine reacționează. Ei bine, se poate alchila, reacționează cu clorurat de metil, reacționează cu acizii carboxilici, deci o să reacționeze cu acidul acetic. Este foarte important. Anilina, care este aromatică, nu o să reacționeze cu acizi carboxilici, adică cu acizi slari, doar cu acizi tari. Este o caracteristică foarte importantă. Dar, da, dacă luăm, practic, o amină alifatică, putem spune despre ea că reacționează și cu acizii carboxilici. Dacă iau mai departe, deci acizii carboxilici nu pot fi și tari. Am scris acizi carboxilici, da, care sunt practic niște acizi slabi. Mai departe, dacă luăm ce unde ni se vorbește despre hidroxid de sodiu, clar nu o să reacționeze, cu bicarbonatul nici atâta, dar cu acidul clorhidric va reacționa pentru că se va protona practic amina noastră. Mai departe, vom avea o problemă unde amestecăm rezorcina cu etanol și ne va da o masă de 30 de grame. Prin neutralizarea completă, da 20 de grame de soluție de hidroxid de sodiu, 20%. Trebuie să vedem care este compoziția procentuală de masă a amestecului de compuși hidroxilici. Rezorcina este un fenol, se scrie în meta 1,3-dihidroxid, da, benzen și etanol. Scriem aceste două reacții cu hidroxid de sodiu. Rezorcina va reacționa în raport de 1 la 2 și va da o sare.
Iar etanolul nu va reacționa, evident, cu hidroxidul de sodiu. Vom trage o săgeată și vom pune un X pe reacție. Chiar putem scrie că nu reacționează. După care, eu am un amestec. Acest amestec de 30 de grame, eu nu știu în ce raport îmi sunt mie cei doi. Masa rezorcinei este 110, masa etanolului este 46 grame per mol. Eu voi avea mai departe X și Y, pentru că nu știu exact raportul lor, dar 110X plus 46Y este 30. După care voi pune mai departe, dacă am X la rezorcină, o să am 2X la hidroxid de sodiu. Pot să văd și cantitatea de hidroxid de sodiu. Deci dacă am 20 de grame de soluție, asta înseamnă că voi calcula M de 20 ori 20 supra 100, 4 grame de hidroxid de sodiu. Numărul de moli de hidroxid de sodiu va fi 0,1 pentru că e 4 împărțit la 40. Acești moli de hidroxid de sodiu sunt practic acei 2X, pentru că doar acolo îmi reacționează hidroxidul de sodiu. 2X egal cu 0,1 și X va fi 0,05. Pot să-l aflu și pe Y sau pot pur și simplu să aflu cantitatea de rezorcină, adică să-l înmulțesc pe X cu 110, 0,05 ori 110 și să aflu cantitatea de rezorcină. 5,5 va fi cantitatea de rezorcină, iar restul va fi etanolul. Practic, etanolul va fi 24,5 grame. Eu pot să aflu de aici și numărul de moli de etanol, dacă vreau, nu o să-mi trebuiască la nimic, pentru că eu am compoziția procentuală de masă a amestecului, dar am deci 24,5 grame de alcool la acest 0,532. Asta înseamnă că dacă eu am 30 de grame de amestec, pot să folosesc regula de 3 simple și în 30 de grame de amestec să am 5,5 grame rezorcină, 24,5 grame etanol și să văd exact procentele acestea masice. Deci, practic, mă voi folosi de cantitățile pe care le am din fiecare reactant. Voi scrie așadar că în 30 de grame de amestec am 5,5 grame de rezorcină și 24,5 grame de etanol. Într-o sută, evident, voi avea A și B, raportându-ne deci la 100%, o să am 5,5 ori 100 supra 30, care va fi 18,33, iar dincolo B va fi 24,5 ori 100 supra 30, care va fi 81,66. Răspunsul corect fiind C, și de această dată le-a plăcut ceurile. Le-au plăcut ceurile. Numai ceuri. Întâlnim în această presimulare. Următoarea problemă se referă la izomeri. Trebuie să vedem alcoolii și chiar dacă ni se dă formula moleculară, noi știm că prin oxidare dă cetonă, trebuie tot timpul să calculăm nesaturarea echivalentă, fie că ne dăm noi seama că e saturat, că e nesaturat, e mai bine calculăm nesaturarea. 6 ori 2 plus 2 minus 14 o să fie 0, deci alcoolul meu este saturat. Bineînțeles că după ce calculez nesaturarea și aflu că este saturat, va trebui să încep să scriu alcooli. Pentru a da o cetonă, prin oxidare cu bicromat, trebuie să fie un alcool secundar și voi scrie toți alcoolii secundari. Regula, sau mai bine zis sfat, este să nu variem două lucruri deodată. Scriem întâi liniar
catena și doar schimbăm poziția. Bineînțeles că avem grijă să scriem toți atomii de carbon. Uite că am 1, 2, 3, 4, 5. Trebuie să refac structurile pentru că am pus un atom de carbon în minus. Deci, dacă eu am în formulă C6, da, verific tot timpul să fie corect și să scriem toți atomii de carbon, mai adaug câte unul, dar nu se schimbă, da, deocamdată nimic. În schimb, în momentul în care ramific, da, voi vedea alți compuși. Pot să scriu și cu OH-ul, da, după ce mai adaug încă un atom de carbon după. După aceea pot să pun metilul, să-l mut și să pun OH ori în stânga, ori în dreapta, este exact același lucru pentru că va fi simetrică molecula. După care pot să ramific și mai mult și să pun 2 metili și o grupare hidroxil și să am, da, 1, 2, 3, 4, 5, 6 alcooli izomeri. Practic, aceasta a fost această presimulare. Sper că ați învățat multe din ea și sper că ați înțeles cum se rezolvă un subiect, la ce trebuie să aveți grijă, cum trebuie să gândiți astfel de idei. Practic, simularea per total nu este foarte complicată, însă trebuie să aveți mare grijă, atenție la rezolvări. Aceasta este practic toată rezolvarea și vă urez mult succes la admitere și la simularea care va urma.